Amin. Slăvit să fie Domnul. Veci, amin. Când ai luat pe umăr crucea să mergi pe calea lui Iisus, din prima zi, ce piedici grele din orice parte ți s-au pus, ce crâncen te lovea vrăjmașul cu ură chiar din primii pași, ce lupte, ce poveri, ce pierderi ca să te înfrângă, să te lași. N-a fost durere să te cruțe, ispită să nu-ți vină în gând, ființă să nu-ți pună piedici și ceas să nu-l petreci plângând. Dar rupt de plin de toți deodată, n-apoi n-ai vrut să mai privești. Înainte n-ai sărit o rază, dar nu puteai să nu pășești. Puteai să-ți rupi de toți iubirea și în lacrimi inima să-ți storci. Puteai să mori în orice clipă, dar nu puteai să mai întorci. Prezentul tot ți era chemare, trecutul tot îți era șters. N-ai vrut nici glas, nici chip, nici mână. Vrei doar atât să mergi și ai mers. Privirea neclintit țintindu-ți la crucea celui prea iubit. Nici dintr-o parte, nici din alta, nimica nu te-a mai vrăjit. Puteau să cadă, să se abată, sau să se lase oricâți pe drum. Puteau să-ți lase rând de moarte, din tot ce aveai să-ți lase scrum. Puteau să-ți vină mii de piedici, un munte după celălalt. Ce te atrăgea să mergi înainte era de mii de ori mai înalt. Te-ai potignit ades pe cale, de multe curse ai fost și înfrânt. Dar harul te-a salvat din toate, m-ai întărit în legământ. Și acum, când capătul e aproape, privind înapoi, te închin smerit, adânc mulțumitor spre acela ce ți-a rămas nedespărțit. Când tot ce-ți dă e numai milă și în tot ce-ți face e numai har, și care însuși te va duce la cer cu al biruinței car. Din fața cerurilor care te așteaptă să le vii slăvit, mai bine cuvintează odată pământul unde ai biruit. Amin.